sărbătorim cu ajutorul lui Dumnezeu și pe Sfântul Ierarh Dosoftei, Mitropolitul Moldovei. De aceea, la Dumnezeiasca Liturghie, acum la începutul ei, au fost rostite 4 cuvinte din Dumnezeiasca Scriptură din Noul Testament, pentru ca prin intermediul primelor 2 să ne adâncim în taina învierii, în taina întrupării și învierii Domnului Hristos, iar prin celelalte 2 să ne apropiem de chipul de sfințenie, adânc înălțător și minunat, acelui care a fost și rămâne Sfântul Mare Ierarh Dosoftei. În epistola sa către Coloseni, citită astăzi, Sfântul Apostol Pavel ne mărturisește marele adevăr, că Hristos este viața noastră. Și El se află întru toate și întru toți. Aceeași mărturisire o face Sfântul Apostol Pavel în epistola către Romani, spunând că de la El, adică de la Hristos, prin El și întru El sunt toate cele din cer și cele de pe pământ. Se mărturisește prin aceasta că Hristos este în centrul viețuirii umanității, a Universului, acelui care se regăsește pe sine în relație cu Dumnezeu. La o primă și de suprafață vedere, viața creștină este văzută ca o viață foarte grea. De fapt, această abordare nu este cu totul greșită, pentru că mărturisește Scriptura, tot cel care dorește să trăiască cu cernic va fi prigonit, iar Domnul Hristos vorbește despre poarta cea strâmtă prin care intră cel care se leapădă de sine, ia crucea și merge după Domnul Hristos. Iar Sfântul Isaac Sirul mărturisea că viața creștină este o cruce zilnică. În același timp, și ca urmare a acestei cruci, viața creștină este întru cele din tâi și întru cele din urmă o viață a bucuriei. Bucurați-vă și iarăși zic bucurați-vă, este cuvântul care răzbate paginile Scripturii și viața bisericii în esența ei. Domnul Hristos se roagă pentru noi, zicând, bucuria mea, Părinte Sfinte, să fie deplină întru ei. De aceea, Evanghelia de astăzi, cuvântul Domnului Hristos, ne prezintă viața creștină ca bucuria unei nunți, ca bucuria unei cine, căci în această formă era văzută altădată, mai puțin parcă în vremurile noastre, în această formă era văzută bucuria oamenilor de a fi împreună
la momente de bucurie. Și ce moment de bucurie mai mare fi decât cel legat de nuntă? La momentul de cină în care cei apropiați, cei care se regăsesc în același duh, sunt împreună și se bucură pentru aceasta. Viața creștină, așadar, în esența ei, este ca o cină, ca nunta împărăției cerurilor, la care omul este chemat să participe ca pregustare încă din această lume. Și în această nuntă, cine este mireasa și cine este mirele? Căci nuntă, fără mire, fără mireasă, nu există. Mirele este Domnul Hristos, care se însoțește cu prea iubita lui mireasă, adică sufletul omului. Sufletul omului, chipul cel mai dintr-o adânc, este mireasa cea mult iubită a Domnului Hristos, cu care El dorește să participe la nuntă, împreună cu toți nuntașii, adică cu prietenii mirelui, cu prietenii miresei. Și familia omului poate fi numită mireasă a mirelui, și comunitatea monahală este definită de asemenea ca mireasa cea binecuvântată a mirelui Hristos. Viața parohială a Sfinșderea este chemată a fi după chipul miresei celei binecuvântate cu care Domnul intră la nuntă. Pentru a participa la această nuntă, spune într-o altă pagină a Evangheliei Domnul Hristos, omul este îndatorat să aibă haină de nuntă, să fie botezat în numele Sfintei Treimi și să fie înveșmântat în tripla haină, credință, nădejde și dragoste, sau în rugăciune, chip de smerenie și pocăință. Prin acestea omul dobândește haină, veșmânt de nuntă, chip de mireasă și se prezintă în camera cea de nuntă, în foișorul cel de sus, unde mirele Hristos îl așteaptă cu drag, cu nerăbdare, cu multă răbdare și cu mult dor. Evanghelia de astăzi ne prezintă și trei obstacole care stau în fața omului pentru ca acesta, îndemnat de cel viclean, să nu se prezinte la nuntă. Cele trei obstacole sunt așezate de Domnul Hristos sub chipul boilor, adică al dorinței de putere, sub chipul țarinei celei cumpărate, adică ispita averii nemăsurate, și în al treilea rând, plăcerile nelegitime, plăcerile cele trupești, arătate în chip de femeie și în chip de bărbat. Acestea trei sunt binecuvântate de Dumnezeu, și puterea și averea și bucuria familiei. Dacă acestea însă nu sunt abordate cum se cuvine, devin din izvor de binecuvântare în piedică
pentru a intra în împărăția cerurilor. Omul este chemat să se raporteze la aceste trei lucruri minunate: responsabilități în viața cetății, bunurile materiale și viața de familie, în așa fel încât acestea să devină nu piedică, ci ușă de intrare în împărăția cerurilor. Pentru a echilibra lucrurile, datorită dependenței multora din cei care locuiesc în lume, de acestea trei, transformate din sursă de binecuvântare în abuz, Dumnezeu a binecuvântat monahismul, în care oameni, bărbați sau femei, renunță și la ceea ce este binecuvântat, și la putere, și la avere, și la bucuria familiei. Prin aceasta sunt echilibrate lucrurile. Lumea rămâne în existență și umanitatea merge mai departe. Chiar dacă într-o parte există un anumit dezechilibru, în cealaltă, prin afundarea până la capăt în valorile Evangheliei, se echilibrează lumea și merge mai departe. Chipul cel adevărat al nunții, la care omul este chemat să participe cel puțin o dată pe săptămână, este sfânta și dumnezeiasca liturghie. În ea cei doi se întâlnesc, sufletul mireasă și Hristos mirele. De aceea se cuvine a ne pregăti pentru această întâlnire și în mod special a participa la ea și a-i mulțumi lui Dumnezeu că ne oferă atât de ușor și aproape de prispa casei noastre această nuntă binecuvântată, care nu este altceva decât pregustarea împărăției cerurilor, pe care să o dobândim de plin, împărăția Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Amin.